Să nu te mânii pe orice nedreptate pe aproapele și nimic nu face cu patimă și cu nechibzuință. Acest citat sau verset este din Cartea Înțelepciunii lui Iisus, fiul lui Sirach, sau Cartea Eclesiasticul. Cât de frumos spus și cât de actual, pentru că cât de des sau adeseori ne mâniem pe aproapele și pe îndepărtat și pe oricine. Fim reactivi, nu asertivi și ne comportăm de patimă și fără chibzuință, cu nechibzuință. Și după aia apare regretul, remușcări și părerea de rău, căința. Pentru aceasta sunt cărțile, pentru că cartea este un luminător, o povață, o lumină în întuneric. Cât mai mult vom citi, cu atât mai luminați vom fi la minte, la cuget, în gânduri. Cu cât mai necitiți vom fi, cu atât mai în întunericul necunoștinței și de noi vor profita cei care le place să lucreze cu patimă, cu poftă și cu nechibzuință. Să ne fie de folos cu această minunată ocazie 2 septembrie. Felicit pe toți profesorii, elevii și pe toți care frecventează și pășesc în noul an școlar 2024-2025. Să ne fie de folos, să ne ajute Dumnezeu în toate.